Când eram micuță, mă trimitea cu vașile prin zăvoi și când veneam de amneață să mănânc, lua giciul și ne trăgea câte o bătaie. Bună, dar eu pușeam, că era mai aspră de ciora pe frații mei căpăta. Înapoi cu vașile, nu ne lăsa să mâncăm tata. Când venea seara de pe la curve, pe la 12, când vinea bărbatul acasă de la lucru, vinea de pe la mândre, s-apuca și bătea pe bunica. Până în ziua, toată noaptea, pe mama când vinea de la curve, o prindea de cap, îi smulgea părul, jucam cioare pie și o bătut-o tot așa, până o stricat-o de minte pe mama. Și o dat o viață pe la curve până o fost bătrân. S-a făcut casă mai la deal, acolo, o lucra mama și acolo, s-a ducea curve și vinea în vale la mama și o bătea pe bunica și pe mama. No, lucra el, le vindea pe an în pădure, lua și mânca salamă, biscuiți și băieții răbda foame. Nu, gata.